să nu vi se tulbure nici sufletul, nici inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Așa ne îmbărbătează Domnul, iar noi vom învăța să ducem lupta bună în viață pentru bine. Degeaba spui că îl iubești pe Domnul pe vecie, dacă tu mai trăiești în patim și păcat. Ai fost răscumpărat din vechea împărăție. Fii responsabil, deci, că nu ai meritat. De ce gândești că totul ție se cuvine și vrei pe toți să-i schimbi din jur? Dar nu privești la tine, măi copile, că trebuie să fii mai blând, mai pur? Cum arăți tu că Domnul te-a schimbat, având aceleași gânduri și aceleași obicei? Desprinde-te odată de rău și de păcat. De toate ți-a dat Domnul. Ce mai vrei? Pune-ți lăcat la gură și nu vorbi de rău. Iubește-l pe cel ce te-a jignit și nu-i purta pică. Fii blând și plin de dragoste mereu. Cu bucurie trăiește fiecare clipă. Transformă-ți viciile în virtuți, să vadă toți că te-ai născut din nou, că tu nu mai bârfești, că nu mai minți și lupți ca să devii un sfânt și nu faci show. Ai grijă că tu pe Domnul reprezinți și toată lumea privește către tine. Și Domnul va fi mândru între sfinți când va vedea cu câtă dragoste faci bine. Amin.